Îți voi arăta pas cu pas cum să îți faci contul de TikTok privat. Dacă ți este de folos, nu uita să te abonezi și să apeși like la acest videoclip. Tot ce trebuie să faci este să te duci pe contul tău de TikTok, iar apoi să te duci în colțul de dreapta sus pe aceste 3 liniuțe. Apoi te duci pe setări, ultima opțiune. Apoi dai puțin scroll și o să vezi aici vizibilitate privat account. Ok? Tot ce trebuie să faci în următorul moment este să bifezi această căsuță. Deci, acum vezi că scrie aici, cu un cont privat, doar utilizatorii care tu îi aprobezi pot să te urmărească și să-ți urmărească videoclipurile. Deci, așa ai contul de TikTok privat.